Eu dă cu ruj. E că până la țară ne vedem. Gata, mă, gata, mă! Da, băi. Da, ui. Dar nu te-ai gândit că ești omor. Ia mâna runța de acolo. Ia mâna, ești de la protecție. Dar nu zic tot. Nu pot. Pantalon, ca lumea. Taci, mă! Taci din gură! Ăsta și gata? Ce mai e? Arătare, de acum. Stați, mă! Gata? Nu. Frumos ești, mă. Da, mă! Cu minte, faci tot. Te-ai uitat, mă, cu el. Nu, ia, mă. Du-l în casă. Eu dăm. Ia, nu! Și faci fapt, nu ai nimic.